Ce le spunem capricornilor? Wow. Capricornii. Urmează o perioadă în care pot pune la punct multe lucruri. Exact, și îi ajută puțin și Venus, care mai îmblânzește, îl mai îmblânzește pe Pluton de acolo din semnul lor, care dă mici cutremure de pământ, eu știu, cu periodicitate pentru Capricorn și destul de multă nesiguranță, parcă umblă pe terenuri mișcătoare. Hai să zicem că Venus le dă mai multă încredere în ei sau se simt mai bine cu ei înșiși, deși Saturn stă în continuare pe casa a 12-a și, cum spuneam, e un aspect de lungă durată care poate să aducă anumite blocaje sau oarecare tristețe. Știm că Saturn e stăpânul tristeților profunde și poate că le aduce un oarecare pesimism, îi blochează, le taie dorința de a încerca lucruri noi, dar uite că vine Venus, care aduce energie și confort și o stare mai de bine și îi poate scoate de aici, plus că Saturnul ăsta care îi blochează pe casa a 12-a, pe Capricorn, da, este flancat acum de Venus în semnul lor și a intrat și Mercur, care îl dinamizează puțin. Deci Capricornul oricum este... Parcă e scos puțin din zeama aia întunecată în care navigase în ultimul timp. Da, și capătă o direcție foarte clară. Putem spune că nativii Capricorn sunt foarte favorizați din punct de vedere al modului în care destinul le dă o direcție. Practic este parcă cineva le va spune în perioada imediat următoare, începând chiar de săptămâna aceasta, pe ce cale să o apuce, cu cine să intre în parteneriate sau în anumite discuții, ce ar trebui să facă. Ei sunt foarte încurajați pentru că vin pe fondul unei perioade în care au avut și introspecție foarte puternică, poate au avut și o parte de suferință și acum sunt și încurajați pentru că au trecut prin aceste momente în care s-a produs o transformare puternică care acum îi ajută să vadă obiectiv orice oportunitate. Da, și mai mult de atât, Mercur pe casa a 12-a chiar le poate oferi șansa unor călătorii în străinătate, totuși el aspectează bine călătoriile și astea oricum i-ar putea scoate din... și le-ar putea da mai multă încredere în ei, plus că Jupiter face această pondere, să zicem că el poate îl magnifică, crește tensiunea cu Pluton câteodată, dar le aduce și protecția necesară de acolo de undeva de sus, să administreze cu înțelepciune toate provocările astea, să aibă mai mult optimism. Jupiter deasupra capului totuși ți crește optimismul, să vadă lucrurile, cum spuneam, puțin mai bine, iar aspectul de lună plină pe casele 5 pentru Capricorn, da, aspectul de lună plină pe casele 5-11 dinamizează sfera socială, activitățile care îi aduc plăcere Capricornului, că până la urmă, dacă ei sunt un pic mai, sau au fost un pic mai dezamăgiți și mai opriți din dezvoltarea lor și din parcursul lor firesc, este bine să facă lucruri care îi încarcă cu energie pozitivă, care le aduc bucurie, satisfacție. Să o facă chiar conștient. Până la urmă, ei își pot spune, domne, fericirea e o decizie, hai să iau decizia asta să fiu fericit, chiar dacă de-abia mă târâi în dimineața asta, și poate prin repetare și exercițiu vor ajunge chiar... Revenim și cu concluzii pentru Capricorn după publicitate. Am revenit să vedem ce le mai spunem Capricornilor. Da, să nu uităm să le spunem Capricornilor că Marte pe casa banilor le poate aduce noi idei de afaceri, dar le și poate goli buzunarele cu o rapiditate incredibilă. Le poate da dorința de a face cumpărături fără să se gândească prea mult și reacționând sub impuls. Și e bine să-și păzească buzunarele cu Marte aici, dar să se gândească la perspective și proiecte de a câștiga mai mult pe viitor.
îi ajută, le Deci există aduce... această dorință de a investi energie investi, în acest segment financiar. Și să le mai spunem capricornilor că luna plină în casa a cincea pune lumină poate pe faptul că ar trebui să se mai destindă. Și este foarte cum bună poate, pentru că este cum... și într-un semn prieten exact. Și într-o casă bună. Și cum, pe unde pot să lucreze ca să mai lase puțin din seriozitatea care îi caracterizează. Și... Adică este o săptămână foarte puternic amprentată de această zonă a bucuriei, a, exact. A stării de bine, optimismului, chiar și a iubirii. Ei pot fi foarte magnetici și atât de magnetici și să dea o impresie atât de bună în jur, încât chiar să stârnească gelozii în și pot anturaj. Pot avea activități foarte favorabile alături de partener. Exact. Se pot simți foarte bine.